vreți omul în cadru, mă duc. Dacă vreți om la apă, mă duc. Vă arătăm care sunt încadraturile. Ca să înțeleagă și domnul profesor. Uite, Petrișor. Deci ăsta e prin planul și mediul pe care ziceai tu, că vrei mai des. Și cu plimbări la zona asta. Aici este un invitat, reporterul de obicei cu care eu sunt într-o relație, sau Meteo, care vine și se plimbă și vorbește despre cărți. Și aici mai sunt știrile noastre. De la poziția asta, în timpul știrii, în timpul intro-ului, ajungem aici. Uite, vezi acolo. Vezi? Și la fel, de la 3-2 la 3-3, da? Și acum de la 4-2 la 4-3. Acum să exemplifice în partea cealaltă. Bineînțeles, tot în coordonare cu producătorul și cu regizorul de emisie. Cum se decid locul? Uite. Cum se decid locul în care Se decid la ora 12 ziua, ședința de sumar. Știi exact pe ce știri merg și cum, plus că mai sunt și alte elemente grafice care intervin din regie și de care tu trebuie să ții cont ca prezentator. Când stai aici, de exemplu, trebuie să știi că e posibil să ai o fereastră aumentată în partea asta, care ți intră și tu știi despre ce este vorba, sau îți intră reporterul, dar este un element grafic care apare din regie. Tavi vă poate explica mai exact despre ce. Tavi, mai ești? Mihai sau Tavi? Păi să